Am un prieten care mi-aduc aminte când eram noi prima dată, să spunem oarecum când ne-am cunoscut în cămin, oarecum. Noi ne știam din vedere puțin, că suntem de la țară, dar nu, când mergi la cămin, de obicei cam ieși pe la țară, în cămin în liceu, zic, când eram într-a nouă, aveam 14 ani și l-am mic mine cu un an. El îl găsem acolo, în fine, el a făcut mai de mult. A rupt căminul băiatul să mor, dacă nu, că a avut băiatul. N-au alții școală cât ani de cămin are ăla, că dintre a 5-a până a terminat facultatea, nu știu, vreo 11-12 ani, nu știu cât de cămin să mori dacă nu. Bun, și l-am găsit acolo și hai seama că ne știam din sat, dar în sat nu prea ne vorbeam. Știi cum e. Și acolo, na, ne-am cunoscut și mă că l-am întrebat, da, ce vrea să faci în viața asta? Ce vrea să realizezi? Unde vrei să te duci? Care-i calea? Că era între 8 atunci, da? Unde vrei să mergi? La ce liceu? Care-i... Eu m-am dus la un liceu care să-mi fie ușor, să nu fie cu matematică, să fie cel mai... Adică la un profil, că liceul era de acolo din oraș, dar la ce profil? Am mers la un profil ușor, în care să-mi fie viața ușoară și să nu mă chinui cu materii din astea, știi tu, chimie, fizică, tot așa. Și el mi-a zis de mic că el ar vrea să ducă în trupele speciale, el oarecum știa direcția, da? De mic, în trupele speciale, dacă e să meargă treaba aia, când era înainte cu Afganistanul, care știți, da? Ori în Afganistan, ori dacă nu să facă pe trupe speciale, nu jandarmerie, pe niște trupe speciale în care să protejeze ori țara, dar să meargă sus, da? Pe mai mulți bani, să facă mai multă școală, înțelegi, da? Direcția aia, da? De trupă specială, nu trupele SEAL sau nu știu pe unde, dar în România aici. Și au trecut ani, dai seama, el tot citea, tot studia, el știa dinainte de mic, știa că trebuie să știe limba română, trebuia să știi gramatica română, istorie și nu mai știu ce materii cereau când mergi, dai pe la academie, când dai pe la poliție, când dai pe la din astea. Bun, ideea e ciudată, e foarte ciudat că i-a mai pus viața asta și foarte multă piedică. În primul și în primul rând, el învăța mult mai bine decât mine. Eu eram prost, rău la școală și el, un băiat care era foarte conștiincios. Dar uite că a dat ghinionul peste el și a picat la BAC, frate. A picat la BAC și s-a mai și înscris la Academia de Poliție din București. A luat BAC-ul după aia, dar a picat la București. A luat BAC-ul în toamnă și cum a fost treaba, a picat la București. A picat examenele, acolo sunt examene de nu știu ce, de tot felul de rahaturi din astea. După care a dat la Câmpul Lung, gândește un pic, da? A picat și acolo. Băi, mă uitam așa, băi frate, dar du-te bă undeva, du-te după liceu, da? Știi că după liceu dai treaba asta. Mă gândeam, băi frate, du-te la o facultate din asta, care este, să-ți vezi treaba ta. Între timp ce a făcut el? El a văzut că nu mai reușește să intre și dai seama că pici la probele astea și într-o parte și în alta. A început facultatea de psihologie, da? Am zis, băi frate, nu pot stau degeaba. A început la psihologie, dar între timp el studia. El studia la greu. Dădea pentru probe, da? Studia treaba aia care se cerea. Psihologie, nu mai știu ce era, sau nu știu ce teste erau pe acolo. Română și istorie și nu știu ce mai erau pe acolo. El încă studia, da? El făcea psihologia. Bun, a dat după aia la Oradea, a picat iar. A continuat și al doilea an la psihologie. Bun. Până la urmă a reușit să ia la Oradea. La Oradea sau la Arad? La Oradea, da, la Oradea, da, la Oradea. Nu știu cum se spunea, subofițer sau nu știu ce era acolo, nu mai știu ce era acolo. A dat la Oradea, acolo s-a mutat și ghiși a mai continuat și aici psihologia și acolo a terminat acolo ce era instructajul, facultatea, ce cum îi spune acolo, de poliție, de ce e acolo. A venit înapoi, s-a clasat foarte sus, destul de sus, undeva în poliție, nu pot să spun că mă omoară, să mor dacă nu mă omoară. S-a clasat foarte sus în poliție, da? După care a trecut ani, l-a mai făcut încă o facultate la București, ca să meargă și mai sus în poliție, a terminat și psihologia care l-a ajutat, a făcut și un master, nu și-a făcut el, și acum e cel mai sus, are 34 de ani, e seamă cu mine, numai că eu nu sunt șmecher ca el îi. E cel mai sus din poliție, aproape de pe aici pe Neași. Deci pur și simplu
A fost ca idee așa. Traseul a fost foarte, nu știu cum spun eu, dar omul știa ce vrea, mă, frate. Omul știa exact ce vrea, în ce direcție să meargă. Indiferent ce ar fi, el nu vedea probleme. El nu vedea situația. Pentru el nu exista chestia, gata, înseamnă că, mă las. El, pur și simplu, e doar o amânare. E doar o amânare, că el considera că o să fie și mai bine, și mai bine. Avea mindset-ul ăsta, că el nu există varianta în care el să nu meargă în poliție. El știa exact ce vrea. Și că a început el psihologia, că n-a avut ce face, că hai să mă duc în partea asta până reușesc în partea aia, a fost un bonus. A terminat și psihologia, a făcut și master și a făcut și la București, nu știu ce a făcut. Și l-a ajutat foarte, foarte mult în care să evolueze foarte mult în poliție. Are un salariu foarte mare, pentru că e sus, că îl merită, foarte puțini oameni la nivelul lui. Și are doar 34 de ani. Da? Ideea care? Omul știa de mic ce vrea. Omul știa exact ce vrea, unde vrea să se ducă. De mic, de atunci mie mi se părea așa, băi frate, dar mie mi se părea amuzant pentru că am l-am întrebat. Ia uite-l și pe asta. Exact așa. Și acum își vede treaba lui, are o viață super mișto, nici nu lucrează prea mult, bani mulți, totul băi, pur și simplu omul n-are, pe bune, n-are stres. Omul nu-i stresat, nu are, el doar își face misiune, își face ce are el de făcut pe acolo, ce treaba are el pe acolo pe la poliție, dar în rest își vede de treaba lui, e liber mult timp, acum și iese la pensie, stă ca un băiat. Acum, de ce nu sunt mulți ca el? Pentru că dacă stau așa și mă gândesc și analizez că eu eram lângă el, da? Eu eram cu el. Noi suntem prieteni și acum de mici, de atunci. Și treaba e că el nu se dea bătut. El știa exact ce vrea. Pe la altul dacă pica bacul sau dacă pica undeva o probă la o școală din asta, la un subofițer ceva, de mult renunța. Adică renunța, probabil, și gata, la revedere. Nici nu vreau să mai aud. Sau se ducea în armată și gata, stau acolo. De el nu s-a dat bătut. A dat, unde au fost concursuri, să meargă pe un post, s-a dus fără nici cea mai mică, pur și simplu, fără nici cea mai mică emoție. El a spus că el știe sigur că e cel mai bun. Numai asta are în cap. El e cel mai bun, a studiat foarte mult și evoluție continuă. Asta are în cap, asta știe să facă, altceva nu-l interesează, nu vrea să știe altceva. El doar treaba asta vrea să fie cel mai bun din ce face el. Și ghiși ce, i-a mers. Acum, el e și un om foarte disciplinat, da? Nu e ca oricine. De exemplu, eu nu sunt un băiat disciplinat, cum el, cu ordine, disciplină și toată treaba asta. E la un nivel extrem disciplinat. El era cel mai disciplinat și din cămin, era exemplu căminului, cel mai hainele toate la locul lor, totul e ordonat, totul e programat, așa e viața lui, așa a reușit să ajungă el. Că dacă e să stau să mă gândesc cum de a ajuns la nivelul ăla, a fost pas cu pas, el știa exact unde vrea să meargă, Și prin legea atracției mă gândesc, și prin asta, și prin ce și-a dorit, că nu e legea atracției, că nu stai și gata. Eu cred foarte mult că trebuie să depui foarte mult efort și să dai seama să știi ce vrei, că e prima regulă. În Napoleon Hill, să știi exact ce vrei. Asta e toată treaba. Să știi exact ce vrei, unde vrei să mergi și se va îndeplini. Așa a făcut și el. Da? Pentru mine e un exemplu de așa da. La nivelul ăla da, frate. Adică chiar e un exemplu extrem în care, băi băiatule, nu te dai bătut niciodată. Pentru că dacă te dai bătut, cu siguranță eșuezi. Deci dacă te dai bătut, gata, ai eșuat. Garantat ai eșuat, da? El niciodată nu avea în cap treaba asta, că nu o să meargă, că nu o să fie, că nu o să iasă. El atâta știa să spună, băi, următoarea dată, mai dau o dată. Nu? Dai până ei, bă, frate, asta e ca la examenul auto. Da? La traseu sau la sală, unde pici. Dai până ei. Asta e treaba. Dai și ani de zile, dai ei odată. O să vină ziua când ei. Da? Pa!